Hei, și bine v-am găsit la un nou vlog aici la Coasta de Sud. Suntem din nou cu Gicu. Ce avem, domnul Gicu, astăzi? Avem o revizie la filtre, la ulei, la... Am înțeles. Bun, domnule, schimbat. Arătați-ne și nouă cum lucrați, să vadă lumea, să vă cunoască, cum schimbați filtrele, cum... Ăștia le-am schimbat deja. Așa, mai avem filtrul de aer. Trebuie să-l schimbăm acum. Murdar? Da, nu e chiar așa rău, dar... În fine. Mai mergea 100.000. Da, da. O să punem unul nou. Da, am înțeles. Care o să țină 200.000. 200.000? Da, și o să fie ca nou. Domnul Gicu, dar... Nici dar. Vă rog frumos. Păi stați puțin că... Știu eu ce fac. Dom'le, stați puțin că l-ați băgat în pungă. Cum vreți, domnule, să țină 200.000? Păi bine, dar aerul pe unde mai trece domnul Gicu? Nu are nevoie de aer, domnule. A, dumneavoastră l-a spus să nu se murdărească. Am înțeles. Și ați găurit punga? Nu. Ăsta este un Logan, merge și fără aer, merge fără benzină, fără... Deci ăsta, la motorul ăsta clasic, avem 8 valve, nu? Da. Dom'le, dumneavoastră chiar a spus filtrul cu totul așa? Da, domnule. Păi dom'le, eu zic să băgați și cutia de carton, că ambalajul filtrului, să fie toate acolo, să vadă omul că l-a schimbat. Da. Ce mai avem de făcut? Deci asta s-a rezolvat. Da. Bujiile le-am pus. Și uleiul l-am pus. Mai avem distribuția. Stați să o schimbăm și pe asta, domnule. Doar rola și cureaua sau... Da. Și pompa de apă. Gata, domnule, e schimbată. Și asta e ca nouă. Așa, domnule, să vadă... Așa. Bun, strângeți sculele și haideți să-i dăm o cheie. Haideți să vedem cum merge. Așa. Strângeți, domne, sculele. Da. Așa, închideți capota și chemați omul să... Deci distribuția scrieți omului cât îl ține. Mult și bine. Și e originală, nu e... Deci e luată de distribuție Renault, nu? Da. Putem numai pe original. Deci numai pe original lucrați. Da. Am înțeles. Așa. Haideți, că o să revenim cu ea. Mergem pe acasă. Gata, domne. Bine v-am regăsit din nou la vlogul cu Coasta de Sud, aici alături de mecanicul nostru Gicu, Universalul. Domnul Gicu, astăzi este ziua de predare, nu a mașinii. Da. Ați reparat, ați schimbat distribuție filtre. Bun. Bun, dați mașina afară. Ce să mai... Hai să vedem dacă pot. Dați, e ok. Domnul Gicu nu pornește. Doar de ce? Hai, ia stai, domnule, să vedem și eu avem. Ia vedeți, domnule, ce se întâmplă, că... Ce se întâmplă, domnule, când pornește? Nu știu, domnule, că distribuția e nouă-nouță. I-a spus o nouă-nouță. Da. Ia stai să vedem. Filtrul de aer le-am schimbat. E nouă-nouță. Să ne uităm aici. Mai are și asta aici. Da, domnule, filtrul e la locul lui. E nouă-nouț. Nu știu ce avea de nu pornește. Nu avea benzină. Da, e ceva ciudat. Vine omul să ia mașina și... Da. Dar distribuția aia așa se schimbă, că... Da, domnule, sincer... cu garanție, 200.000. Deci garanție 200.000. Da, fără limită de kilometri. Fără limită. 200.000 fără limită. Da. Am înțeles. Păi și ce facem aici cu omul, că nu pornește mașina? O să mai încercăm, nu știu. Dacă nu...
Bine, domnul Gicu, păi atunci Revenim. revenim cu un nou vlog mai departe, ce să spunem. Da, da. Să vedem ce s-a întâmplat, poate e distribuția mișcată. Nu, e la locul ei. Aici trebuie să vină. Da, deci totul e pe piesă, codul pe piesă, Da, da, tot, fără nicio problemă, filtrul la locul lui. Bateria la locul ei. Nu știu ce. Da. Nu știu. În fine, trebuie dat de cap, domnul Gicu, trebuie scoas afară, asta este. Asta este, vă așteptăm aici la Gicu Mecanicul, la Coasta de Sud, repară mașini, orice fel, orice tip, orice problemă aveți, apelați cu încredere, suntem aici, facem orice reparație, să știți.